Salut! Mă numesc Aniela și sunt voluntară la Centrul de Suport Prenatal din Newcastle. Vreau să vă spun câteva lucruri despre serviciile pe care le oferim aici, în zona Newcastle. Este un program de susținere pentru femeile însărcinate și oferim plan de naștere, plan de îngrijire a copiilor, somn în siguranță, mai ales pentru bebeluși, hrănirea bebelușilor și a copiilor și consiliere pentru a deveni părinți responsabili. Putem de asemenea să-i ajutăm să afle ce este disponibil în zona în care se află persoanele interesate. Dacă tu dorești sprijin gratuit și confidențial de la un voluntar ca și mine, roagă pe moașa ta să te îndrume ca să vii spre noi sau sună direct la numărul de telefon 0782 65 31 575. Mulțumesc!